Bună ziua, stimați colegi! Permiteți-mi să vă mulțumesc pentru faptul că ați dat curs invitației de a desfășura astăzi ședința ordinară a Guvernului Interimar al Republicii Moldova. După cum vedeți, sunt prezenți doar doi membri ai Cabinetului de Ministri cu drept de vot, subsemnatul și doamna Irina Vlah. În ceea ce privește absența celorlalți colegi, din câte am fost informat până la ora actuală, domnul general Gaiciuc se află actualmente în Spitalul Militar, domnul ministru Voicu, începând cu ziua de ieri, este pe foaie de boală, doamna ministru a Educației, Culturii și Cercetării, Lilia Pogolșa, din motive de sănătate, domnul ministru Pierju se află în teritoriu, iar doamna viceprim-ministru Olga Cibotari și domnul ministru Fadei Nagacevski nu au venit cu nicio motivare a absenței. Prin urmare, constatăm lipsa cvorumului și imposibilitatea adoptării deciziilor în formatul actual din ședința Guvernului. Pe de altă parte, specific astăzi urma să discutăm și să adoptăm o serie de proiecte de hotărâri de guvern, cea mai importantă fiind alocarea sumei restante către Comisia Electorală Centrală, suma de 22,46 milioane lei pentru finalizarea organizării și bunei desfășurări a alegerilor parlamentare anticipate din 11 iulie. În acest context, vreau să aduc mulțumiri atât colegilor din Comisia Electorală Centrală, cât și, în mod special, colegilor din cadrul Ministerului Finanțelor, pentru operativitatea de care au dat dovadă în soluționarea solicitării Comisiei Electorale Centrale de redistribuire a resurselor financiare proprii și economiilor făcute de către CEC, realocând suma de 7,3 milioane lei pentru, reorientând suma respectivă, pentru satisfacerea necesităților procesului de organizare și buna desfășurare a scrutinului din 11 iulie. Stimată doamnă Ivanișchina, vă aduc mulțumiri personale pentru operativitatea și deschiderea de care ați dat dovadă în examinarea acestei solicitări a Comisiei Electorale Centrale. Tot astăzi, după cum ați văzut și dumneavoastră în agenda ședinței Guvernului, se presupunea să adoptăm decizia de alocare a 2,3 milioane lei pentru 23 de familii în care există colaboratori medicali, medici, decedați în procesul luptei cu pandemia COVID-19. Tot astăzi urma să adoptăm și hotărârea de guvern privind comanda de stat de admitere în învățământul superior cu finanțare de la bugetul de stat pentru anul de învățământ 2021-2022. Și nu în ultimul rând, o altă decizie importantă care urma să fie adoptată astăzi, alocarea banilor pentru Societatea cu răspundere limitată, Arena Națională. Țin să menționez, pentru că deja am văzut anumite comentarii în spațiul public, țin să menționez cu această ocazie că suma de 67,7 milioane lei moldovenești sunt banii prevăzuți în legea bugetului. Este articol separat în legea bugetului care prevede alocarea sumei respective Arenei Naționale sau Arena Chișinău, cum este cunoscută. Pe de altă parte, suma respectivă trebuia să fie virată Arenei Chișinău încă pe 23 iunie curent, lucru care nu a fost făcut și lucru pentru care la ora actuală suma crește datorită penalităților care sunt atribuite ca restanță la neachitarea în timp a sumei prevăzute.
Acestea fiind spuse, dați-mi voie să vă mulțumesc, stimați colegi, pentru că ați dat curs invitației de a participa la ședința Guvernului, cei prezenți. Pe de altă parte, fac un apel către colegii și angajații electorali care urmează să-și desfășoare activitatea în ziua scrutinului din 11 iulie și mă adresez pe această cale inclusiv Comisiei Electorale Centrale, dând asigurări că guvernul aflat în demisie, garnitura actuală guvernamentală, va face tot posibilul să vireze suma 22,46 milioane lei către Comisia Electorală sau până la data alegerilor, până la 11 iulie sau imediat după 11 iulie. Prin urmare, pot garanta oficial că Comisia Electorală Centrală va primi suma restantă indiferent de până sau după data alegerilor. Stimați colegi, eu vă mulțumesc. Acestea fiind spuse, pot doar să anunț încă o tentativă de convocare a ședinței Guvernului pentru după amiaza zilei de vineri, 9 iulie. Despre ora ședinței respective veți fi anunțat în mod suplimentar. Vă mulțumesc și dați-mi voie să vă urez o zi bună.